Salutare, tovarăși! Bine ați revenit la încă un set de Divinity Original Sin 2, ediția definitivă, pentru că de necoanelagt, adică eu, alternativ, pe Palora pentru Români. Data trecută am avut un mic accident naval. Nu nimic. Acum o să facem mânuși oribile. Oh my god, jocule, de ce? De ce? Pentru că jocul urăște elfii, se pare. Nu? Bun. E, cineva aici sus în dreapta. Ok, ce zice jurnalul nostru? We escaped the sinking Meriwether and washed up on the island of Reaper's Eye. For joy looms. Ok. Ce mai interesant pe aici? O scoaică! Și o cutie. Goală. O cutie goală. Continuăm cu dezamăgirea. Prea multe cutii goale în jocul ăsta. Stai diferit de cealaltă. Consumă scoica. Da. Vedem ce facem cu scocile astea. Aici parcă avem un ancient statue of Brachus Rex. I thought the Order would get rid of any trace of the old Source King. Probabil. O vază ruptă. O vază goală. Altă vază goală. This statue must be 1,000 years old. Wonder how much longer it'll last. Pentru totdeauna. Garbage. Dacă zici tu. Hello, Tom. The child has a small mirror in his hands. He holds it up at angles, inspecting his eyes, his chin, the crown of his head. He spots you, and his arms snap to his sides. Am reflex să mă uit la tot ce au ăștia. Capcane, crap. Jocul ăsta are capcane. Capcane se par cele mai interesante chestii care poți să le pui într-un joc. Pentru că sunt extraordinar de plictisitoare. Ia o mânușă. 3. Ia o mânușă. Fantastic. Aveam niște... Da. Well, n-are destul. Ia una. 66. Dă mânușa înapoi. Da, poți să-ți iei. Dăm niște scoici măcar, dacă tot îți dau un ăla. 160! Nu, acceptă. I accept your offer. 3 atitudine. Cool, mersi, fantastic. I'm not supposed to talk to elves. De ce nu? Well, elves eat people and their pets. Elves don't know the alphabet. Deci zâmbește. Erai conștient că ai tăi rasa ta e considerată canibal, dar niciodată dar nu știai că iliterata s-a pus pe listă. Prefer asta. Chuckle, tell him he heard mostly wrong. You'd never eat a pet, and you'd only eat a person if they ask you to. The child's eyes grow wide. People ask you to eat them? Da. Mă gândeam la ceva mai pervers. Așa și împărtășesc elfii memoria. Really? Memoriile. Neat. Mhm. Are you a sorcerer? One of those guys that brings the bad void things here? Am în vedere că și tu ai un lanț din ăsta în jurul gâtului. Da. Arăt ca un sorcerer? The child looks at you straight on, unafraid, searching your face. He lifts his mirror to his nose, closes one eye, and looks at himself again. I don't see any source on you or me. I guess they're wrong or crazy. Într-adevăr, e posibil să fie greșit sau nebun. Maybe you're right. At least they don't mind where anyone goes. They know we can't leave the island, and it's a lot nicer out here than inside. Da, unde-s părinții? They're gone now. The Magisters took them already. I guess now they're cured, and maybe they're waiting for me back at home. E ok.
isn't safe out here. Your ship was attacked by Voldwoken, not far from the shore. But you didn't die. Yes, he should really find somewhere safe to go. There isn't anywhere safer. That's what I mean. Am ce aminte de un nepot. You'll see. Why doesn't he seem scared? Guess I am, but it's just normal to be scared. Nowhere isn't scary. Are dreptate, ok. Well. Nimic interesant pe aici, nimic interesant pe aici. Fantastic. Tu, activează-te. This statue must be 1,000 years old. Avem un Wonder harful. how much longer it'll last. În sus nu putem să mergem, nu? Iop, ruine. Steagul magistraților peste tot, o mână cu un ochi în centru și laure, bineînțeles. Poți să mergi tu mai repede? Jesus. Elful meu e foarte leneș. Un băț! Am văzut un băț. E Whisperwood, care e ceva plantă. Un alt butoi, fantastic, exact ce vreau să vedem. Un butoi cu un cartof. Altă viață. Am evoluat. De la butoaie goale la butoaie cu cartofi. Cine e aici în stânga? Ah, nu, Laura, fuck. Mother. Dacă moare, moare. Ok, hai să ne... Voidwoken. Those are the same beasts that sank our ship. Damn, they've made it to shore. Nu ăștia ne-au demolat nava. Hai să fim serioși. Ok, cancel. Hai să activăm sacrificiu. Nu cred că e nevoie, dar hai să-l activăm. Hai, pot să mă duc un pic mai pe aici. Vreau să nimerez pe amândoi cu asta. E foarte greu să-mi dau seama când se pune... Când se loviți amândoi. Pur și simplu outline-ul lor de roșu devine un pic mai... schimbă culoarea și atâta. Mai. Pam, pam. Hai, trei ăsta. Bățul meu e ineficient. I know you. Viermii vorbesc. Viermii vorbesc. Nu apreciez faptul că viermii vorbesc. I thought these bloody collars were supposed to keep those things at bay. Ai crezut greșit. Încă un magistrat mort. Drowned and eaten by a Voidwoken. I wonder in which order. Adică e pe uscat, nu poate să fie mâncat. Adică poate, eu știu. În timp ce l-a mâncat să fie... Să fie necat. Dar da, asta e primul magistrat care are ceva mai interesant. Mai e ceva pe aici? Nu. Știu că la un moment dat o secțiune, un item pe care putem să-l luăm cu telechineza noastră. Mai departe, mai departe. Telechineza ar fi foarte interesantă în viața de zi cu zi. În sensul, în modul cel mai normal, simplistic, adică, n-ajung la burcanul ăla de sus. Telechineză în acțiune. E, o carte. Half weaponry, die by the sword. Okay, cool. Look here, Quercus. Another giant. My word, this blasted isle is teeming with them. În același timp îmi place cu să ora. Am impresia că e greu de mult. Cred că am pus un mod, poate să-l țin în viață, nu știu. What's that? Yes, I did see how it made short work of the great acorn servants. Quite right, very impressive. But that is no reason to trust it. Giants like that destroyed our forests. They are the very reason the great acorn is returning in all its wrath. Aha. What? Dear me, have you taken leave of all six of your senses? You would have me use this giant for a shield? Why would I... Da, este o veveriță. Pe o pisică schelet. Oh, I see. You cunning devil, Quercus. Of course, if it defeated the great acorn's vile servants, it can do so again.
We need only follow in its big, wide shadow and be safe. Ask the squirrel why he accuses us of destroying his forest. Egads! It speaks our tongue, Quercus. Hush before. What do you mean a good time for introductions? You know full well who I am, you silly old cat. The great Palora, grandest of the... Oh, introduce myself to the giant. I shall do no such thing. You give away your trust too easily, my dear steed. No, we will have the giant march. In time, we'll see whether it deserves our confidence. Now, onwards! Shield! Venture forth, post-haste. The great acorn waits for no one. Nu muri prostește. O să mor prostește. Am uitat să mă uit la asta. Give back feature. Ce avem? 9 lives. Transforms the black cat into a follower. Once rescued, a whistle will appear in inventory. You can use this if your cat gets lost or if you want to change who it follows. Persistent modification. They cannot be turned off once activated. Ok cu asta. Herb Gardens. Nu mă interesează. Meditație. Da. Herb Gardens. Plant your own herb. Take any herb and combine it with a bucket to create a seedling. Then just place yours in the ground and watch it grow. Fine, activează și cu asta, putea să fie interesantă. Cred că astea sunt moduri, majoritatea astea sunt moduri. Ori pune de acțiune, mă mai gândesc. From the Ashes. Never underestimate the power of a good sleep. Sleep use the better roll at any non-combat time to resurrect with the allies. Poate nu. Animal Empathy. Allows all players' characters to talk to animals without having to spend a talent point. Also changes pet pal talent to grant maximum positive attitude in all conversation with animals. Nu. Oricum avem un mod care pune pet pal la toate astea. Nu știam că asta e... Nu cred că este de la mod. Dar ok. Hagglers. Let the reputation and skill of your whole party help when you want to haggle for best prices. Da, te rog. Combat Randomizer. When entering combat, one or more random winners will receive one of the new special status created for this modification. It will change everything you thought you know about combat. Nu mă interesează. Nu încă ce puțin. Crafter's Kit. Fine. Talente divine. Have you ever wanted to resurrect zombies? Do you hate missing the one attack that really matters? This modification contains remedies to those problems anymore. N-am bine ce face asta exact. Adică nu știu ce face exact. Înțeleg cam ce ar vrea să facă noi talente. Fac it, activează. Yes. Extra, nu schimbă ceva mai mare. Enhance Divine Spirit Vision. Increase the activity of Spirit Vision makes it last indefinitely. Da. Vrem Forge or Magic Mirror. Nu nevoie. Improved Organization. Find the quality of special bags that allow you better and automatically organize your inventory. The Pet Power. Enhances the summoning class and its infusion spells immensely. With this mod you can cast infusion spells on all available summons, not just your own incarnate. Each summon receives different skills depending on the base. Interesant, poate mai vedem. Sorcerer's Sundries. In each major hub you can now find a mysterious vendor selling exotic and potent artifacts. Da, putem să upgradăm artefactele, itemele speciale, să le facem level up la nivelul nostru. Endless Runner. Da. Are you sure? Da. Achievement disabled. Oh no. Oricum aveam modul și achievement-ul era oprite. Whoops. Sper că nu o să resta progresul. Vedem. Poate nu se activează nimic. N-aveam activate alea. Nu știu ce exact cu meniul ăla, dar este acolo. Ok, bun. Rămas de schimbat. Fleetfoot. 24 de iteme primite. Serios? Da, toate. Tot saci. Crap. Ok, fine. Capabil, vers să învățăm asta. A word of advice to badly armed. Tie your knife or sheath, that's what you have, to a stick or a branch. Now you got a sword of sorts. Trebuie să zici o suliță. Ai o suliță. Dar ok, fine. Cred că jocul... jocul ăsta are să-l ține, câte știu eu. Ce avem aici? 4 is delivered.
Here, the forces training company has opened for business. Weapons not chopping down enemies like it used to. Da, ok, asta e pentru upgrade-ul la iteme. On magic sphere in front. Ok. 2. Our shield speaks, Quercus. Prick up your phantom ears. Altă ocazie vorbim cu el. Unde e butonul? E posibil să n-am butonul? Nope. Vreau să fug! Tot nu fugim. Ok, bine. Crește viteza cu 45%. Aproape jumătate. Încă jumătate până... O piatră ascuțită. Poate face ceva? Colegem tot deocamdată. Cred că am făcut și level up. Acum dacă mă gândesc. Nu mai e butonul. Ok. Nope, suntem încă nivelul 1. Dezamăgire. Și unde ved câte experiență întreg? Bara de experiență. Aproape! Sun! Alt butoi. Hello. Pe tine te-am găsit prima oară? Fine. Altcineva n-a găsit înaintea lui, așa că luăm. Come on! You spot a strange lizard gazing over the water with a steady, malcontent stare. His skin is of a bright, blood-red color. Could he be... Yes, you recognize him from the ship. It would seem you're not the only one who survived the tentacles of the deep. Smirk and tell him his slave has come to report for duty. The lizard turns about with the graceful ease of a dancer, or a duelist. You lock eyes with his, two smouldering embers that sizzle your very soul. And a dutiful servant you are too. The chances are I wouldn't have survived that shipwreck had you not returned to the aid of your master down that dreadful hold. You have my gratitude. Cu plăcere. Hand over heart, he salutes you with a bob of the head. More than a nod, though less than a bow. I was glad to help. Doesn't do to stand idly by when people are in Yes, danger. I'm sure you've all the makings of a hero and all that, but let's not get carried away, shall we? Nevertheless, one good turn does deserve another, so as far as the whole slave business is concerned, let's just forget about it. You may as well have your freedom. Now then, if there's nothing further... Ce faci? I'm sure I don't mean to sound condescending, but I had thought it quite self-evident I was gazing out over the waves. He sighs dramatically. Tell me, what do you see when you cast your glance over this ocean? As of last night, I see a kraken-infested wasteland I never hope to go near again. Touché. He looks out over the water once more, and so do you. A few tranquil moments pass as the waves lap against your thoughts. As for myself, when I consider this vast expanse before us, I see an empire. I see continents dotted with mighty cities. And shimmering along the soft curve of the sea's horizon, I picture the palaces that formed my paradise. Lost. Specific vision, why an empire? Of course it's rather specific. Quite obviously, I'm musing over the very actual empire that I lost. Suddenly, having all the air of being deeply offended, he stares at you with utter incredulity. Well, don't just stand there gawking like an ape at an abacus. Or do you really mean to tell me you don't know who I am? Opțiuni. Cam asta e capcana pe care o ai când iei talente de genul, e că simți nevoia să le folosești, dar cel puțin eu simt nevoia să le folosesc. Poate voi sunteți liberi și vă vedeți asta. I've never heard of an abacus that can tell who people are. Well, more's the damn pity, isn't it? For I am the Red Prince, the All-Conqueror, the World-Tamer, the Spouse of the Sun. Of course you know me. There's a brief moment's pause, during which his grandiloquent pose deflates ever so slightly. That said, I suppose I must own up to the fact that I find myself rather in between all-conquering and world-taming opportunities at the moment.
The grandeur that is my fate has hit a bit of a snag. But never you worry. For the throne I was destined, and my throne I shall have. Vedem dacă pot să-l înlocuiesc după aia. Cred că pot să-l înlocuiesc după aia. I too have this and that to sort out. He's welcome to tag along if he wants. This and that? Tag along? Do you really mean to compare the fate of an empire to whatever foibles you seek to fix? Da. On the other hand, I really could do with a dog's body. And you've already proven to be trustworthy enough. You came back for the others on that ship, after all. Fine, I accept. On one condition. For reasons I'll not disclose right now, it is imperative that I should meet with a dreamer, one of the mystics of my kind. I've reason to believe one of them may be present on this island. Promise me we'll look for him, and I'll extend you the blessing of my company. Okay. Jolly good. So, now that that's settled, first things first. Even if you are as versed in the art of eloquence as I am, that our swords will be doing a lot of the talking from here on out goes without saying. As a born fighter, I prefer the perfection of the blade myself. But I'm well acquainted with the secrets of magic, and yes, even subterfuge. What say you? Finesse. Acum putem să-l transformăm în ce vrem să fie. Fighter. Un pic de musc? Do not take my elegance as a mask for frailty. My blows shatter shields, and my thrusts pierce armor. If a warrior you need, the warrior you'll have. Inquisitors deja e un knight, ar fi ok. Battle mage. Ok, knight. Very well. Onwards then to victory or death. That's The it. Red Prince nods and gives you a smile that wavers ever so delicately between courtesy and contempt. Now, as you're aware, you'll be traveling with a prince. Proper forms of address include Your Majesty, Your Royal Highness, or if you're feeling particularly frivolous, My Lord. My lord. As your luck would have it, I seem to be fresh out of luggage, so you won't be required to carry my belongings. Of course, there are other forms of protocol to bear in mind, but I'll see to it you'll pick up the rest as we go. So, without further ado, let us be off. Cool, fantastic. Click on the party members, control them. The party members you are controlling has a golden highlight on their portrait. Okay. Pull your party members apart, one chain them. Breaking the chain stops them from following the party. Yep, cool. Eu o să mă duc să mă uit dacă pot să-i înlocuiesc când am eu chef. Că n-am chef să petrec o jumătate după aia să fie nevoie să dau load game doar pentru că l-am ales să fie parte din party nostru. Biribi. Răspunsul este, nu se întâmplă nimic, pot oricând să-i dau afară din party și nu pierd pe nimeni și găsim în locații comune după aia. Cool, very cool. Deci mă gândesc că aș putea să-i sortăm, să le facem quest-ul la toți. Teoretic. Tot n-am făcut level up? Nu. Zoom-ul ăsta e cam mic. Avem un zoom mai mare? Nu. Opțiuni. Graphics. Gameplay. Dificultate. Autosaves. 15? 15 autosave, ok? Quick save-uri, da, nu am idee unde e butonul ăla. Reset tutorial. Peace highlights? So that I have a clue characters in mods having peace mode that shows their alignment towards you. So that was a Asta că s-o stil sau nu, nu? Da, cred că da. Cameră. Panning speed, enable edge panning, nu avem aia, dar nu ne trebuie. Camera dinamică, camera shake. Add arrows, consumables, updates, potion scrolls. Ok, nimic interesant acolo. Ce puțin nu e alt zoom. Oh! Se pare zoomul ăsta e prea mic. Nu văd foarte mare lucru.
Mă deranjează. Da, cred că vreau să merg de-a lungul coastei deocamdată. Dacă mai sunt supraviețuitor, o să fie de-a lungul coastei. Hello! Oh. Black cat. Hello, kitty. It The seems cat's we're not eyes are the clouded and only grey, but it stares at you with acute intensity. What? How did I get? Hey, stop following me. Who do I have the pleasure of speaking to? Me? I know who I am. At least I think I do. Sometimes it feels like... No, I know who I am. Who are you? I want to make the world smile. You'll be popular. Plenty of grim faces here. Plenty of... Oh... The cat shakes its head, as if trying to wake up from a deep sleep. Are you feeling okay? Huh? Yeah, fine. I'm fine. I'm not sure. It's all a little foggy. Where'd you come The from? cat opens his mouth as if to speak, but his eyes lose focus, and with a jerk he turns away from you. The cat's eyes are clouded and grey, but it stares at you with acute intensity. What's going on? Ok. Bun, și pisica vine după noi. Acafa divers. Și are prințul roșu, are o sabie ruptă. 6-7, are și el all-in. Aha, nimic nou. Oh, are talente. Are un talent. Turistic sofisticat. Spell song. 1 persuasion. Combat. Executioner. Executioner e destul de bun. Yeah. Executioner e foarte bun. Abilități. Personalitate 7. Toate puse în bartering. Le pus jocul automat. Povestea lui. Noi avem poveste. Elf. Nobil. Jester. Male. Asta e toate informațiile prietului roșu. Puteți să căutați povestea pe Google. Alternativ, poate nu. Alternativ, poate nu, că spoilere. Hello. Stai, bec. Damn it. Hai că-s goale de... Stai, da, fugi. Trees. Hey, mister. It's a lot nicer here than that stinking boat, huh? Da, teoretic. I'm sure glad some of the others made it out alive too. Saw one of them wringing out their tunic at the shore a few hours ago. Say hi for me. Poți să fii mai specifică? Țărmui peste tot. Adults always want to talk. Can't I just play here with my shells a while? Ok. Nu că de cu spuci. 1, 2, long dead of the crew. 3, 4, pretty shells on the shore. Multe timp eu să iau toate scocile din lume. Asta e scopul meu în viață. Aha. O să ajung acolo? Nu, prea departe. Sunt niște inamici acolo. Poate pe partea altă. Ooh, that's a pretty one. Am văzut ceva acolo în dreapta. O ramură lungă, s-ar putea să fie folositoare. Haide! G! Crafting. Vreau rețete. Doar am învățat ceva. Un băț. Nu mai am knife? Avem un cuțit? E cuțit de buzunar, nu e cuțit normal. Avem... nu, putem să facem. Any dagger sau... Ok. Punem un cuțit pe băț. Poțiuni, nimic interesant, grănăzi. Fuse? Serios, ai nevoie de 2 sfori ca să faci un fitil? Nu, mersi. Rune, absolut nimic. Putem să combinăm cu altă ocazie. Bun, am luat un cuțit pe sabie. One-handed sword. Neinteresant, avem băț oricum, dar am făcut-o. În același timp vom avea
Prințul roșu. Jocul a salvat. Mi-e frică când salvează jocul. Ne strige și pe aici. Poate trebuie să mergem în partea de altă. Rămânem lângă țară deocamdată. Am găsit orașul de început. Fortul Fericire. Fort Joy. Ceva îmi spune că o să fie foarte multă fericire în fortul ăsta. Tongs. Da, știam că a fost ceva aici. Sticlă de... Oh, come on. Come on. Trebuia să investim mai mult în telechineză. Hai, nu putem să trecem pe aici. Acolo sus nu pot să ajung. Stai un pic. Am ajuns deja aici, nu vreau să fiu aici. Vreau să mai mă duc pe plajă. Vedem cine m-a rămas în viață. Un butoi, o floare, un sac. Da. Prea departe. Oh, nu. Vreau să fim aproape. Tree stump. De ce poți să interacționezi cu ăpa? Pentru un pepene. Un cufăr. E un cufăr ascuns aici. E un cufăr ascuns acolo. În acest cufăr găsim bastion. Nice. Un scut. Ai mai... 4-5, pierdem 2 damage. Dar primim un scut care arată oribil la elf. Da, arată chiar mișto. În ce prefer bățul? Ca fapt divers prefer băț. Deocamdată mergem pe damage. All in. Creaturile astea de început nu par să fie atât de periculoase. What's this? I found something. Oh. Tu ai găsit asta? I need to dig here. Tu ai lopată cumva? One must put in due effort if one is to reap the proper reward. Interesant. Nu asta vreau să văd. Nu e sofisticat. Tu că ești o pârlă. Poți să sapi. Interesant. Bartering, persuasion. Two-handed. Warfare. I don't know. Nu știu de ce el poate să se sape, dar mă gândesc că pentru că e șopârlă poate să sape fără lopată. Ce avem? Armură. Și un arc. Excelent. Armură care arată... Ok. E oribilă. Nu este oribilă. Pot să pun asta la... de quick bar? Nu. Cel puțin nu cu opțiune pe care le-am pus eu. Pam, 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 pam. Penny bun mushrooms. O să mă cai sus. Haha! O sticlă ruptă, nu mă interesează. Un bedroll. Aia mă interesează. Vreau să avem unul la noi, să dormim în casă, trebuie să ne odihnim. Towards the crafting philosophy. Chestie... craniu? For as gold is small, it still oozes sadness and magical potential. Huh. Ok. Am... Oh, lopată. O luăm cu noi, că... poate e nevoie de lopata asta în viitor. Cum am zis, e posibil să nu ținem, e foarte posibil să nu ținem prințul roșu după noi constant. E ceva acolo. Alt trei stamp aici. Go. Un cufăr curios. Ce jocul? Vines. Aha.
Ok. Vezi roșu, tu te poți urca? Nu. Răspunsul este nu. Prea dificilă urcarea asta pentru noi. Interesant. Mă, pe aici puteam să vedem oricum. Ok. Pot să mă duc în dreapta aici dacă vreau. Hai să ne ducem în oraș. Hai să ne ducem în oraș. Acum am explorat zona asta. Poate să facem niște level, găsim pe restul în oraș sau pe țări. Dacă e să mă plimb eu singur până pustietatea asta. Pustietate frumoasă, dar totuși pustietate. It's wood. Cărția. But I know nothing of any. Stay back, sorcerer, and stay silent. Our Godwoken speaks. Am să ascult mai mult, dar ok. We know you've been helping sorcerers escape, Atusa. We have proof. Ce să ia de stânga voastră? Țin minte vag ce-ar fi ăștia. The Hammer Spet. Okay. I'd sooner cut my tongue out than lie to you, Alexander. I know nothing of any escapees. Mă hipnotizează coada șopârlei. If you can tell the Godwoken no more, your tongue is of no use. Cut it out. This can't be serious, Alexander. Come. You should know by now to obey your superior, Magister, whatever she may ask. Make yourself small, you have not yet noticed now. Step forward, saying this is just and base cruelty words. Hai să cercăm cu Jester. Loudly wonder why that bother. A tongue can't be harder to grow back than a tail. Stay silent, elf! Toți rasiștii ăștia mă enervează. Atusa pinches the tip of her tongue with 2 fingers and brings her dagger to its root. Her eyes squeeze shut. Drops of blood form against the dagger's edge and quickly fall to the ground. She groans. Am încercat. Stop! My father, may his soul rest in peace, would be disappointed in you, Atusa. To think you would lie to his only son, your bishop, and your friend these many years. The fate of our realm hangs in the balance. If you will not help us save it, then you will help the void destroy it. Dallas? Yes, Your Holiness? I believe we're done here. Ooh. What a waste. Come, we'll be needed elsewhere. Ceva îmi spune că magistrații ăștia nu sunt o forță a binelui. Avem un picior de mâncat. A single name throbs across your brain. Verdas, Verdas, Verdas. He must escape. He cannot die here. He cannot. E ok? Am mai luat altceva? Nu cred, am luat... What's the crafting philosophy? Come, get close, let me tell you. My philosophy, it concerns one matter only, the appreciation of small things. Cool. Am învățat noi rețete. Am făcut și level up. Strength, investim în strength, o să fie în mare parte mele. Și avem nevoie de strength. Ok, available... Bună întrebare. Bună întrebare. Da, mergem pe two-handed. Da, mergem pe two-handed. Mergem pe two-handed. Putem să resetăm după aia dacă chiar nu ne place. Ok, 5 puncte de nu, 1 punct de personalitate avem disponibil. Persuasion, telechineză, lore master. Rămânem pe persuasion. Noi suntem vocea partiului. Nu mai știu ce am luat de la aia, ok. Hai să vedem de ce lăsați podul ăsta să fie dărâmată în continuare.
Și cred că aveți alte chestii de făcut cu toată moartea și tăiatul de limbi. Poate aia. Hello! Did you see him? You did, right? Those claws. Wonder what's behind the masks, too. Can't be pretty. Do you mean those horrific creatures that the Magister had in tow? That Magister, that was Bishop Alexander, leader of the Divine Order, and his right hand, Dallas. How do you not know this? I stem from true nobility. I know every king and every queen. They can hardly expect me to keep track of every upstart in the land. Ha! More the fool you. Day is night, and night is day in Fort Joy, O noble one. The Magisters are the royalty around here. You'll learn your true place yet. Now why don't you move along and settle in? A Magister will come and find you when they're ready for you. Could be a while, though. We're up to our hoods in sinners these days. Dacă zici tu, nimic interesant acolo. Ah. Answer. I got my eye on you, Moss Muncher. Don't try any of that sauce business on my watch or I'll do to you what the hammer did to that traitor. Nimic interesant like... yeah. Look square at the Magister and say he must be blind. I'm clearly an elegant human lady from the highlands of God. The Magister squints hard and grimaces. Move along, nutter. What do you know about Bishop Alexander and Dallas? Bishop's the son of the dead divine. Don't know when we'll get a new one, but Alexander's looking after us in the meantime all the same. And the hammer's a solid sort. Don't take no guff and don't stand for no idling. Earned that name for a reason, she did. When will I be allowed to leave this place? When you give up the darkness that's inside you. Take your fault, it's there, mine. But it's there all the same. They're working on a cure for you even now. Got some good leads, so I hear. You can trust Dallas to take care of it. And once you're cured, your life will start again. Yeah, okay. How'd you come to be a guard here? During the time of Lucian, of course. Who wouldn't join up with God himself? It was all glory, all goodness. When we lost him, well, it only made sense to see his will through. Wonder aloud if the Divine really would approve of a place like Fort Joy. Lucian gave his life to protect Rivellon. If we let the Voidwoken get to it now, well, we'd have lost him for nothing. Fort Joy ain't no summer camp. No one said it were, but it's the best we've got to protect the realm. How can you know the will of the Divine? Can't for certain, but I reckon when God himself gives his life to protect you, you don't waste the gift. You protect it with everything you've got. So that's what we do. Oh! Quick save, F5, F8. Cool, era și timpul. F5. Fantastic, excelent. Bizarre. Did you see them, sir? Bishop Alexander and the hammer herself, they were so close, almost within arm's reach. Oh, I was so close that I watched one of them murder their own. A traitor cannot be murdered. A traitor can only receive their due. I watched them murder one of their own. Everyone is a traitor to someone. The Divine Order's all that stands between everything you see and a Voidwoken's throat. Any traitor to them is a traitor to us all. Altceva interesant? O găleată. Believe it or don't. The Divine Order doesn't need our loyalty. They'll save us in spite of ourselves. Mhm. Dacă zici tu. E plin jocul ăsta de cutii de căutat. Where are you, darling? Please, can you... An elf! Stay away, cannibal. If I find out you've gone near my baby, I'll skin you alive.
Notice the woman is extremely distressed and ignore the insult. Please, please, just go. Irma, dear. Please, can you? Come on, old man. An elf. I can't Stay wait away, all day. cannibal. If I find out you've gone near my baby, I'll skin you alive. I'm not a cannibal in that way. I don't care. I don't care. Please, just leave me be. Am uitat să-l fac Irma? level up la... Where are you, dear? Mummy's worried sick about you. Level up! Nu ăla... E... Come on, old man. I can't don't wait know. all day. Deci ai două Where are puncte? you, darling? De ce n-am avut 2 puncte? Bă! She's gone, Farah. Gone. Two-handed alternative leadership. I told him at noon exactly. Didn't I? Nu o să-mi pun eu leadership oricum. Bartering, să luăm chestii mai ieftine, nimic nu mai sus oare. 2. A fella can't hear himself think with all this racket. Day and night she hollers after that child. He hasn't changed a bit. Always Archie, late. You hear that, Farah? You got to cut that out. What's happened to ya? I mean... If you don't like it, perhaps you should help her. Aye, she needs help, but none that I can give. Mad as a cooker, that one, and twice as loud. She seems perfectly sane if distraught. Distraught don't even begin to cover it. She's hollering after that child of hers, killed by a void woken she was. Been dead and buried for a month now. Never even stepped foot in Fort Joy. Oh. And there ain't no amount of hollering that'll bring her back. She ignores you and continues calling out for her Irma. Always Locul ăsta pare să fie o... Potrivit numelui, Fortul Fericirii. Fortul Fericire, de fapt, nu-i Fericirii. Cam? Nu știu ce cauți tu acolo, dar sincer, băi de fac, hai să vorbim cu magistratul ăsta. Iară, nu erai pe barcă sau ești altul? You there, elf? I'm looking for an inmate. A smallish man, thick spectacles, prone to somewhat eccentric chatter. He wears a large bronze pendant with a dragon stamped into it. Have you seen him? Nu? Neutral. No. Useless. Sorry. It is a very important matter that I locate this Migo. Tell me if you hear mention of him. Okay. Don't disturb me again, unless you've seen Migo. De ce te uiți după None el? of your business, inmate. Find me if you hear... Fine. Dar nu-i treaba mea, nu mă interesează. What of it? Looky, looky here, mates. A fresh face. We love fresh faces, don't we? Oh, yes, we do. Ai ceva de vânzare? Why don't you join us in a round of cards? First hands on the house. De ce nu? Chuff to you, Chief. Here are your cards. You're up first. Nu știu ce animație a făcut caracterul meu acolo, dar ok. You glance at your hand. 2 purple monarchs. A hard hand to beat. Play your hand. Quite the hand, Freshie. Unfortunately, 2 is less than 5, and that's how many purples I've got. I reckon that makes me the winner. I'll be having your fee then. Raising eyebrows, that's how this works. I'm sure the Reds told you. No one gets along without paying the interment fee. So, let's make this easy. Empty your pockets. Ask if you can get a handsome devil discount. Ha! You're about as pretty as the south end of a northbound baboon. Pay up. I won't have handover what's rightfully mine. We'll see about that, Freshie. Ok. Deja n-am intrat într-o bătălie. Au! Ei, voi ați vrut bătălia asta? Armura, am uitat complet armura.
Ce ai pe aici? Dragon Blaze, Battle Stomp, Knockdown for 1 turn, Battery Ram, Crippling Blow, rezistată de armură fizică, rezistată de armură magică, mai armură fizică? Yeah. Pom, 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 pom. Am uitat complet armura asta. Cum funcționează sistemul de armură. Au. S-ar putea să murim. Că avem divers. E complet posibil să murim. Spun că e armură magică, nu-mi place. Dar... am destul HP, nu-i nevoie de asta. Nu mi-am luat un extra AP? Pare că nu. Nu, vine Dorful să mă înjunghe. A ratat. Aici, în schimb, o să mori în ritmul ăsta. Ce-ar fi să-ți bei o poțiune. Și apoi... oricum marg în flăcări. Alternativ... Battering Ram din nou la toți, ca și nu putem în direcția asta, e blocat. 4-16 damage, crippled. Ok. Bine că eu tanchez în partea asta altă. Au. Tocmai a fost executat. Serios, de ce n-am puncte de în plus? Nu înțeleg. De ce nu mi-au dat puncte de HP în plus? Well. Îl dăm în ăsta că e aproape mort. Au. Au. Raza ta este... What? Asta e în rază Battle Stomp. Knockdown. Mă afectează și pe mine sau numai pe ei? O să vedem. Alternativa de nu să vedem că e blocată de armură fizică. Skip. E singurul care are țânțari. Dar nu înțeleg de ce n-am mai mult puncte agilitate. Well. Oare am dat de greșeală la ăsta, la prințul roșu? Ce mai avem aici? Battering Ram și nimic altceva interesant. Victorie! Au, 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 au. Aia veg. Nu mai arde în flăcări. Prințul roșu vine aici. Da, o să vin pe oricine cu ei. Interesant. Slug! Nu e Slug, avea un topor. Grenadă. Ok, ai nevoie. Travă, grenadă. Ai făcut nimic. Heal-ul ăla a fost mai de nimic. Ei, am venit în oraș, ca de obicei am avut prima bătălie. Deja ne-am luat la harță cu cineva. E fantastic. Prințul roșu mă dezamăgește cu lipsa lui de HP. Nu știu de ce îi dau atât de puțin. Poate că am luat toată sângele care era în zonă. Poate. Turnul ăla este un dwarf. Lest the void
overtake and devour us all. ...23 de HP. Eu cât am HP în total? HP-ul meu este total... Na, scrie aici și experiența. 50 din 64. Dacă-i sânge, recuperăm motorul de HP 23. Dacă e destul sânge. Marele dacă. Aici era mai mult sânge, pur și simplu aici n-am considerat că ar fi fost sânge. Whatever. Prințul ăla n-are cafal divers. Am să aminte că am niște mânuși. Mânuși. Sortează, te rog. Bine că măcar am avut pe cineva acolo. Ok, am luat ceva interesant de la ăștia. Parcă era un topor. Un topor. One-handed. Ok, dwarfule. Ce avem aici? Și tu o să fii ultimul care vorbim pe setul ăsta pentru că o oră nu-i destul, dar n-avem de ales. Greetings, child. You must be very far from your homelands indeed. Hurts to be so far from your loved ones, eh? I know the feeling. Place a hand on his shoulder. These are the first gentle words you've heard in some time. Troubles me to hear that. Now that the divine has gone, our world's duller, darker than ever before. When he comes back, he'll bring a gentler world with him. Dacă se întoarce. Ok, n-a fost nimic interesant acolo. E ceva pe aici. Send us your children, O scară. Nu ce nicăieri interesant. Oh, lemne. O să avem nevoie de lemne pentru crafting în viitor. Sau nu? Ce mai putem să facem noi pe aici? Sinew. Any cutting tool. Dacă stai consumă. Lockpick. Ce avem nevoie pentru lockpick? Orice metal. Crafter's kit. Aha. Trist. O cutie. Am luat două din astea, parcă. A word of advice to the unarmed. Find a stick or a branch. Tie a sharp piece of rock to one end or do the same to a sharp piece of metal. Now you've got a simple axe. You're no longer unarmed. Contrary to what you thought this book would be about, it's more of a political pamphlet against all authority or hierarchical organization, where the author uses the well-known firestorm grenade as a symbol for the burning desire of the agitators that use it. The book itself is likely its email, is a highly amateur affair. Fortunately, at the back of the book, there's very detailed illustration of a firestorm grenade, along with an exact list of ingredients. Cool. Okay. Sharp stone and a big stick. It is a stick. Cool. Fantastic. Când continuăm, avem 15.000 de cutii de căutat. Wow, tot stăm aici. Aici se termină setul pe ziua de astăzi, tovarăș. Mulțumesc de vizionare. Come on. Mulțumesc de vizionare. Ne vedem data viitoare. Ca de obicei, dacă vă place, vedeți, lăsați un like. You there? Damn it! You've just arrived, isn't that right? Are you quite alone? Yes I am. In that case, listen up. You must think me mad to approach a stranger, but this camp is full of cowards and I'm running out of time. Fast. Too fast. Way too fast. You seem a bit nervous. You would be too if you'd been here as long as I have. In fact, you should be nervous if you're here at all. I know what they have planned for us, and it ain't pretty.
Skillbook-uri. Nu mă interesează niciunul de skillbook-urile astea. În schimb, pantalonii. Pantalonii dispus să dau bani pe ei. Aș vrea să pot să selectez. Ok. Am așa ceva? N-am așa ceva. 8, fain, iau o portocală, iau o ceapă. Iau un nou. Dăm pantalonii aia. Ok, ce ai de gând să faci? I've been here a long time. Longer than anyone else. People get taken sometimes. Some folks say they get cured. I don't know if I believe it, and I don't want to wait and find out. I have a way out of here. It won't be easy, and I need a partner. Just one. Are you interested? This feels a little convenient. How do I know you're not working for the Magisters? Believe whatever you want. This may be your only chance at leaving this place. Take it or don't. Decline. I have a companion to think about. Oh, noble. But after the Magisters take you, all your nobility will have been for nothing. Good luck with your friends, though. Enjoy your last days in good company, won't you? Puteam să mințim mai departe, dar... Cum ziceam, dacă vă place, vedeți, considerați un like. Alternativ, dacă vreți să vedeți mai mult din seria asta, lăsați comentarii. Anunțați-vă dorința de a vedea astfel de videouri, altfel, dacă nu vă interesează, nu mă interesează nici pe mine, pot să joc separat. Pot să joc fără să registrez. Oh, zi! Bună, tovarăși!